Salutare, prieteni! În plină pandemie și frig, continuăm munca la Skoda 135 GL. Astăzi o să dăm motorul jos pentru a schimba coroana de volantă și asta pentru a putea porni mașina normal. Bănuim că tipul de coroană instalată pe motor este una de Skoda Felicia, iar pasul și grosimea dinților diferă față de o coroană de 120 sau 130. Pentru a putea demonta motorul, în primul rând, trebuie să îndepărtăm toată instalația electrică de pe panoul spate. Să demontăm broasca de închidere a capotei, bara de protecție, dar și panoul spate. Începem prin a demonta bara de protecție, care este fixată în 4 șuruburi. Urmează broasca de închidere a capotei spate, dar și instalația electrică. Odată demontate, putem trece la îndepărtarea panoului spate. Acesta este prins în 6 șuruburi, câte 3 pe fiecare parte. După îndepărtarea acestor șuruburi, putem îndepărta panoul spate. Se poate vedea mai bine în aceste imagini zonele în care este fixat panoul spate. Pentru a putea scoate motorul în primul rând, trebuie să deconectăm mai multe cabluri și conducte, cum ar fi cele de apă, cablul de accelerație și de șoc, alimentare și instalație electrică conectată la motor. După ce am îndepărtat toate aceste conexiuni, urmează să detașăm motorul de pe cutie, care este fixat în 4 puncte. Se poate observa în imagini care sunt zonele de ancorare a motorului pe cutie.
Pentru a scoate motorul fără a deteriora anumite componente din agreiajul cutiei de viteză, este necesar să fixăm cutia pe ceva stabil. Urmând ca ulterior să ridicăm motorul, să introducem suportul improvizat de scoatere a motorului și să îndepărtăm cele 4 șuruburi ce fixează bara de susținere a motorului de șasiu. Odată ce am făcut toate aceste lucruri, motorul ar trebui să iasă ușor. Un fel de plug and play, dacă se poate spune așa. Și acesta este minunatul motor de Skoda 135 GL, în toată splendoarea adunată de-a lungul timpului. Nu știu dacă se poate vedea, dar se pare că coroana este cea originală, doar că toți dinții sunt aplatizați, motiv pentru care mașina nu pornea la cheie. Și dacă tot am ajuns până aici, ar fi păcat să nu curățăm cutia și să verificăm discul de ambreiaj. O să folosesc o metodă mai puțin folosită, dar eficientă pentru a îndepărta coroana de pe volantă. Și asta prin aplicarea metodei rusești, prezentată și în alte videouri. O metodă extrem de rapidă, dar mai puțin agreată în rândul filozofilor. Se poate vedea extrem de clar cât de uzat este coroana veche și cum arată cea pe care dorim să o instalăm. Pentru că motoarele de favorit Felicia și Fabia sunt derivate din acest motor de Skoda 135, să prezentăm și care sunt diferențele între aceste motoare. În primul rând, motoarele sunt identice în proporție de 95%, inclusiv chiuloasa, care este interschimbabilă între toate modelele produse din 1987 până în 2004. Diferențele notabile sunt legate de anexele motorului, cum ar fi galeria de admisie și galeria de evacuare, care se găsesc extrem de greu originale și variază ca și preț între 100 și 200 de euro bucata. Pompa de apă cu ștuț suplimentar pentru a conecta circuitul de răcire la admisie, dar și termostatul cu senzorul de apă incorporat pe el și în unchiuloasă, cum se găsește la motoare de generație veche. Un astfel de motor are o valoare de piață de aproximativ 1000 de euro, doar anexele menționate mai înainte valorând în jur de 500. Cu mențiunea că prețul este extrem de rezonabil, având în vedere cât de greu se găsesc la vânzare astfel de motoare sau componente. Și pentru că se apropie 1 decembrie, curățăm totul cât mai bine și sărbătorim printr-un grătar Skoda data viitoare. Vă mulțumesc pentru vizionare!